Salutare, salutare, eu sunt Gabriel. Hai bă! Și Teodor. Și acesta este un nou episod din viața Nunu. Este ora 7 dimineață și astăzi am programare la doctor, așa că trebuie să ajung până acolo. Și nu e ușor. Și uite de ce. Tot drumul de 15 minute până la cabinetul doctorului de familie e așa în pantă sau rampă, cum îi spune. Iar eu am o oroare cu mersul în rampă. Și chestia este că nu poți să iei un taxi pentru 1 kilometru de rampă. Așa că trebuie încet, încet. La pas, frate, asta e. Hai că am urcat primul deal. Urmează al doilea, în partea aia. Să mai spuneți voi că nu fac sport, da, teama? Mai spuneți voi că nu fac sport, da? Sunt și eu o ființă. Ok, vizita asta este programată de vreo lună. Trebuie să fac un fel de revizuire a medicamentației pentru, o să vă explic eu mai încolo de ce. Și să obțin niște hârtii și niște sick note și alte chestii care să îmi susțină puțin condiția pentru cei pe care nu pot să-i conving că am o condiție. Așa că sper să reușesc în minutele pe care mi le acordă, dar încă mai e până ajung. Și nu știu de ce să nu primesc niște veșterele, că am făcut ceva analize de sânge luna trecută. Aș vrea eu să mă duc pe acolo, dar de fapt e pe acolo. Hai că poți. Asta e, am o oroare cu scările și cu tot ce înseamnă urcat. Când eram în lockdown, am luat toate pădurile și toate dealurile și toate la picior, că aveam timp și n-aveam o problemă. Nu știu, pur și simplu într-un an de atunci, prin 2021-2022, s-au dus toate la vale. Ironie, la vale. Și rampa numărul 3. Ai niște apă? Asta e, vă iau cu mine peste tot. Viața nu are și bune, și rele, și mai rele, și mult mai rele, și puțin mai rele și nasoale. Hai că aproape am ajuns. Și faza e că de câte ori vin aici, îmi ia tensiunea. Și zice, aoleu, domnul Teodor, aveți 18 cu nu știu cât, aveți 19 cu nu știu cât. Și zic, păi da, femeie, pentru că tu ai idee cum am ajuns eu aici? Normal că ești skyrocket când îți spune să-ți ia tensiunea. Da. Și am reușit, am ajuns. Eu trebuie să intru aici. Așa că o să vorbim după, nu cred că o să pot filma înăuntru. Dar cum spuneam, am un bad feeling că ceva o să dea cu virgulă. Vorbim după. Am puțin de așteptat. Dar nu-i nimeni. E bine că e liniște. Și gata, am ieșit. După 2 vizite cu câte un doctor separat. Da, nu arată prea bine, dar cred că nu e nici iremediabil. Vă povestesc eu. Măcar drumul spre casă e mai ușor acum la vale. Aș putea pur și simplu să mă arunc, să mă rostogolesc până acolo. Ui! Aproape am ajuns. Hai că știu și o scurtătură. Uite pe aici așa. Desene. E fain la vale, dar nu e nici la vale foarte ușor, pentru că dacă nu ești atent și n-ai frâne bune, intri în rostogolire mod. Și am ajuns și acasă. O să vă povestesc eu de ce aia e casa mea.
Da, exact. Mi se mai spune contele, episcop, arhier, episcop. Greutatea sa, Teodor. Ce bine că am lift, că dincolo erau scări. Scări. Uite, îmi fac filmare în oglindă ca o pliții. Bun, sunt acasă, stau jos și poveste time. Ok, chestia în felul următor. De prin 2012 deja mi se găsise probleme cu ficatul, trigliceridele și tensiunea mărită, care nu s-a mai micșorat, pentru că deja de la tensiuni de 15-16 cât era, astăzi de exemplu am 18 și ceva și se ține constant la valori din astea, indiferent ce aș face. Chiar și dimineața la 5 aveam tensiunea 19 cu nu știu cât. Pentru asta iau, unde ești, mă? Aici. Iau niște pastile date de ei, dar parcă nu funcționează și chiar le iau. Pur și simplu 2-3 ore sunt ok și după aia simt iară că fierb și ceva nu-i bine. Apoi, prin 2016, mi s-a mai dăruit și un diabet tip 2, cu care de atunci trăiesc și îl alimentez cu alte pastile și modificări de comportament. Nu sunt eu sfințenia întruchipată cum ar trebui să am grijă la toate lucrurile, dar mă străduiesc. Vă dați seama că din momentul ăla viața s-a închis puțin și a închis anumite uși, așa cred eu cel puțin, și eu m-am închis puțin față de toată lumea și toți ceilalți, pentru că nu-mi place să dau explicații sau să mă fatalizez de acum că, vezi, Doamne, am ceva și trebuie să fiu privit altfel. Nu e ușor. Așa că din 2016 s-au mai adăugat și problemele astea, au mai apărut și niște atacuri de panică, apoi încet încet s-a instalat oboseală, peste tot, la cele mai mici eforturi obosit, somnul e cum e, pastile peste pastile, mâncat aia, nemâncat cealaltă, asta e, trebuie să o duc. Apoi am venit aici sperând că voi avea o altă abordare a tratamentului și poate obțin niște rezultate mai bune. La un moment dat voiam să fac și o operație de micșorare de stomac, pentru că din auzite și din citite și alte investigații pe care le-am făcut s-ar putea să regleze puțin diabetul. În România era foarte scump, aici încă nu s-a ajuns la discuția asta. Pastilele se pare că nu prea funcționează. Da, nu s-a dus la vale cu totul. Nu am o problemă să vorbesc despre asta, pentru că până la urmă asta sunt. Nu pot să ascund sub covor și totul e bine. Trăiesc cu ea, fac ceea ce stă în puterea mea, poate cu puțină motivație și suport voi trece mai ușor peste astea. Doar că au mai apărut și alte probleme, tensiunea este tot pe sus, fac verificări periodice cu doctorii de aici. Astăzi mi s-a spus că tensiunea este încă mare, era 18 cu ceva, mi-au făcut și o verificare la picioare, adică am simț în picioare, culmea, la cât stau în picioare încă le mai simt. Știți vorba aia când te dor picioarele și spui nu mai îmi simt picioarele, eu mi le simt picioarele. Le-am spus și de probleme cu spatele, se pare că și acolo sunt niște probleme. Deja mi s-au făcut alte programări, luna viitoare mă duc la un fel de fizio, mai vin la un review cu diabetul și cu astea, va trebui să tractare de pastile, să vadă dacă trebuie să schimbe, să suplimenteze medicamentele. Trebuie să-mi iau și tensiunea și să înregistrez o săptămână tensiunea dimineața și seara, să vadă dacă într-adevăr pastilele astea nu funcționează. Așa că în paralel cu viața de zi cu zi există această încărcătură pe care eu o știu în culise. Mă gândesc la altele și se întâmplă altele.
Dar mă așteptam la asta, am făcut și o rază la plămâni tot luna trecută și mă așteptam și acolo să fie ceva problemă. În 2020 am avut și COVID, care a accentuat toate reacțiile și tot comportamentul ăsta de oboseală și așa s-a accentuat enorm în 2020. De atunci am prins o fobie de căldură, de exemplu vara este un chin pentru mine, am prins o fobie de mers, pantă, scări, urcat, pentru că efectiv după ce urc un etaj 2, efectiv mi se înverzește ecranul green screen. Amețesc și simt că alo, mai ești acolo? Adică chestii micuțe, dar care deranjează, care le simți altfel când vin așa inopinat. Și a trebuit să mă obișnuiesc cu multe, a trebuit să renunț la multe. Da, cam asta e. Și acum am un set de medicamente, plus că pe lângă cele standard de tensiune, diabet, cu glicemia, painkillere pentru dureri, spatele nu este ok, așa, mai sunt și alte creme pentru picioare, vitamine pentru anumite, pentru oase, pentru asta. Hai să-ți arăt cam cum arată primul meu sertar. Nu este vlogul ăla cu sertarul care o să urmeze, dar este un alt sertar. Cam se vede așa cam care este meniul zilnic. Ia fi atent. Da? Bomboane. Uite aici, diabet, alte de diabet, pentru picioare, creme și da, în loc să țin și eu sertar alte chestii. Da, problema cu mine este că așa cum mă pornesc greu la deal, mă pornesc greu și să am grijă de mine. Recunosc numai. Poate că mi-ar fi fost mult mai bine dacă eram mai strict, dacă eram mai consecvent și dacă aveam și un pic de susținere, dar viața nu știi, vine cu pachetul ei. Acum trebuie să merg la următoarele programări, pe la fizio, dacă se schimbă medicamentele, dacă se adaugă mai puternice, alte analize de sânge și așa, pentru că asta e rutina, altfel nu ai cum să afli ce și cum. Da, cam asta a fost. Eu trebuia să plec la muncă în vreo oră. Le-am explicat și cum e pe la muncă. O să încerce să scrie o scrisoare medicală pentru comisia de acolo, să înțeleagă de ce uneori mi este foarte greu să stau în picioare la muncă pentru numărul de ore la care suntem supuși și poate să-mi ajustez puțin condițiile, că nu vreau să renunț la munca asta doar pentru că sunt eu mai special. Într-adevăr, sunt multe ore, că am program de 12 ore pe zi, dar nu este în totalitate pentru mine, așa că la început a fost mai bine, dar pe măsură ce toate s-au adăugat și s-au stricat, am început și eu să resimt de la cele mai mici acțiuni dar pe o parte simt că am nevoie de serviciul ăsta în condițiile astea, pentru că, uite, am slăbit, m-am cântărit acum la ăștia aici și am cu 7 kg mai puțin decât în noiembrie, când m-am cântărit în România și am înjurat cântarul ăla pentru... Da. Deci, pe o parte, cum spunea cineva, durerea este începutul vindecării. Vreau să cred chestia asta și să fac tot ce ține de mine și când nu mai ține de mine, să o găsi ceva sau cineva să mă împingă mai departe la deal. Bun, sănătate multă, mi-o spun și mie pentru că mă văd în camera acolo, și vouă, și să nu aveți nevoie de astfel de zile și de astfel de vloguri. Bun, gata, eu o să închid aici și ne vedem la următorul click.
ca să vezi. Am mai făcut un vlog. V-am salutizat.